Pe loredo.ro și pe fermier.ro nu vindem poze. Acolo e un site de prezentare, dar în spatele acelui site există 3 depozite. Deci avem marfă pe stoc, nu o comandăm la alții, importăm și vă vindem. Nu e foarte ordine, pentru că e vârf de sezon, suntem foarte aglomerați, dar am vrut să vă arătăm că existăm și suntem reali și nu doar poze. Și aici sunt mașinile Loredo pe care le puteți întâlni în trafic și colegul meu care a pregătit coletele, deci nu vindem doar poze, suntem o întreagă echipă care muncim pentru ca voi să aveți tot ce vă doriți de pe site-urile noastre. Și aici este altă zonă de depozit, avem și magazin și acolo sunt colegii mei în timpul zilei care vă răspund la telefon și vă preiau comenzile. Și aici sunt colete care pleacă deja ambalate către clienți, adică dumneavoastră.